Salut tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Și am mai lucrat eu să filmez. La pârji niște sticlă. Am început să am construit casa, am pus podea. Am mai înmulțit, am făcut o fermă de oiți, o să mergem imediat și la ea. Una de sugarcane și episodul ăsta vreau să minăm. Dar să minăm la greu. Să mai luăm... Și că tot suntem aici. Settings. Acum așteptăm 100 de ani ca să ne încarce. Bun. Și unde eram? La sonor. Nu aud. Să dau mai o sără mai încet. Uite cam pe aici. La 11. Așa. O să văd tot ce am făcut imediat astăzi. Să mai pun la niște gles. Niște nisip. L-a făcut. Mai punem puțin cărbune. Și da, haide să mergem la drum. Aici e ferma. Au crescut puișorii, am mai adus eu o găină. Și aici jos am făcut eu frumos o scară, coborăm. Drept în față ferma de grâu și pe stânga ferma de sugar care se întinde. Mamă, că lag, așa. Și astăzi vreau să le facem o lopată, poate două, oricum, foarte multe resurse și să mergem la minat. Deci, să ne golim inventarul de prostii. Cum ar fi ăsta. Și luăm lemn. Și piatră am. Ok, asta e bine. Asta nu ne trebuie. Nu, ba ne trebuie. O să las și dirt-ul, poate ne folosește la ceva. Lemn, haide, n-am nevoie, ul n-am nevoie. Da, hai să prelucrăm lemnul. Un crafting table. Unde era aici? Îl prelucrăm. Facem pam, mai facem niște bețe. O sabie, două... Ce-am făcut? Da, două lupeți. Și încă două târnăcoape. Apoi, pam, mai facem bețe. Și mai facem torste. Hai acum să ne apucăm de săpat. Mina cred că o să fac chiar aici. Hai să LOL, deja cărbune. Oare un semn bun sau un semn rău?
What? What? Trebuie că îl blocasem acolo. Să punem motor să neapărat. Neapărat. Săpăm tot în jos, tot în jos, tot în jos, până îl dăm de fier și mai știu ce resurse. De-aia mi-am făcut atâtea chestii. Așa. Mamă, că lag! Sper, stai și o torța asta ca unde știți. Sper să vă placă. Mai vreau să mai fac episoade. Modificările vieții. E de la asta ne trebuia nouă lopete. Dacă dăm de dirt, nu mai stăm să mai dăm cu pickaxe-ul. Folosim o lopată, care ne ajuta mult mai mult și mai consuma din durabilitatea la pickaxe. Ținând cont că lopețile se duc foarte repede, mi-am făcut două. Hai să o torsă aici, o torsă aici, înainte de mobi. În sfârșit fier! Aleluia! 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 Mamă, primul nostru fier. Ce mult fu. Mai bine decât de deci dacă am început deja să găsim fierul, trebuia să găsim mult mai mult. Să găsim să găsim de 30, nu, de 10.000 de ori mai mult fier. Lucky, stai cu mine. Că ți-e luciul ăsta. Păi, ce nu mai dă. Cine mi-e? E, cuipa. Cine zi-am? Nu mai zgâria ușa. Că nu tu ai dat banii pe ea. Bine, nici eu n-am dat banii pe ea, dar îmi pasă, da? Îmi pasă de portofelul părinților. Adică cui nu i-ar păsa, că nu mai vezi. Jocuri, chestii, trestii, console, Trai, mă, nebuniși. Oh, stai cu minte. Mamă, s-ar putea să-l auziți, dar face pe aici prin casă vrea. Bine, mă, bine, bine că te descărcași, da, bine. Bravo că te descărcași. M-am gândit să mai postez astăzi un episod, așa, ținând cont că n-aveam ce să fac. Chiar n-am să fac. Și nu, să vedem dacă mai ajunge și mie laptopul de la reparat. Poate filmez niște antărni, dacă găsesc scump pot. Și cum o să filmez? Antărni. Ok, cărbune, deși se găsește foarte mult.
Eu zic că este bun. De ce să nu mai... că e volumul doar mai încet. S-ar putea să n-auziți, să auziți, nu știu. Nu pricep la chestiile astea. Știu că înainte se auzea în văjitor. În episodul ăsta n-am făcut mare chestie, dar na. Chiar am avut nevoie să minăm puțin, pentru că n-aveam resurse. O să mai minez eu off-camera, ca să nu vă mai arăt vouă, pentru că e cam plictisitor. Să urmez pe cineva cum minează continuu. Și poate construim o fermă mai mare de găini, apoi ne apucăm de fermă de vaci. Am sequestrat o vacă undeva. Poate fi. Ia să vedem cât eram. Am 15 fier. Destul de bine. Nu folosesc ducam de armură. M-aș gândi mai întâi să strâng mult fier încât să se strângă automat. What? Slime? Ce caută un slime într-o peșteră? Ok, asta nu înțeleg, dar ce caută lava aici? De ce? Ok. Da. Cred că l-am ajuns și noi într-o peșteră, va trebui să opresc episodul. Păi eu nu aștept lava asta, că-mi trebuie, că să face lumină și să întâmprească, să facem Ender Portal. Nether Portal-ul. Doamne, mereu Nether Portal. Păi dacă am găsit de asta, deja putem să facem... Dacă am găsit o peșteră, deja putem să facem sistem automat de colectare a ouălor de la găini. Pentru că ne trebuie, pentru că am impresia că ouăle de la găini și cu dovleci, parcă ouă și cu dovleci, lol, haur. Am găsit haur! Păi ar fi țigani în Minecraft, cred că nu ați mai putea face Golden Apple. Lapis lazuli. Ceva interesant. Și cred că aici o să pun și o capăt episodului. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să mai fac, apăsați butonul de like. Și ne vedem data viitoare.